Pe lângă bucurie, cadouri și luminițe colorate, sărbătorile au adus și meniuri bogate în calorii, în consecință și kilograme în plus. Și pe cât de ușor se depun acestea, pe atât de greu scăpăm de ele, mai ales dacă seria plăcerilor vinovate continuă și după sărbători. De aceea, cea mai bună soluție prin care putem reveni la bunele obiceiuri de dinaintea zilelor de răsfăț este detoxifierea. Cura de detoxifiere nu trebuie considerată drept o pedeapsă, trebuie să aibă ca și obiectiv acela de a ne regăsi echilibrul, starea de bine, energia, vitalitatea. Teoria curelor de detoxifiere propune diminuarea cantității de toxine din organism cu ajutorul unei alimentații echilibrate, cu ajutorul exercițiilor fizice, a tratamentelor corporale. Odată cu procesul de detoxifiere, se impun și câteva reguli alimentare de bază, precum consumul în exces al legumelor și fructelor, în special citrice, care sunt naturale, variate, sănătoase și aduc un aport important de vitamine, minerale, antioxidanți și apă. Să nu uităm să consumăm minim 1,5 litri apă zilnic și mai există câteva alimente care nu ar trebui să lipsească din regimul nostru zilnic. Nu uitați să adăugați sucul de lămâie, bine cunoscut pentru proprietățile depurative. Consumați alimente probiotice. 50% din capacitatea de apărare a organismului are loc și se realizează pe seama florei intestinale, iar conținutul de fermenți vii din iaurt ne ajută în mod extraordinar la procesul de detoxifiere. De asemenea, recomand a se redescoperi leguminoasele, mazărea, fasolea, lintea, năutul, fructele oleaginoase, nucile, migdalele, fisticul au proprietăți deosebite prin aportul de proteină vegetală și fitonutrienți necesari. Un proces de detoxifiere nu este complet fără a fi asociat cu activitatea fizică la sala de sport sau exerciții de relaxare, prin mișcare în aer liber, plimbări, masaj sau meditații, pentru ca organismul să-și recapete vitalitatea și energia necesară pentru activitățile zilnice.